Salut și bine v-am găsit la o nouă ediție a știrilor fără bullshit. Ediția integrală o găsiți pe canalul nostru de YouTube. Începem ediția de săptămâna aceasta cu proteste. Vineri, cu puțin timp înaintea postării acestui episod, a început și un protest în fața Înaltei Curți de Casație și Justiție, sub titlul Ce face LIA cu justiția din România. Organizatorii au explicat într-un comunicat motivele pentru care au ieșit în stradă să ceară revocarea Liei Savonea din funcție, printre care decizii judiciare controversate și o campanie agresivă de intimidare, culminând cu plângerea penală formulată de CSM împotriva unui membru al guvernului pentru o opinie politică, referire bineînțeles la cazul Bona Gheorghiu. Acestea au fost știrile, ne vedem pe YouTube.